Evanghelia după Matei, capitolul 14, vom citi cuvântul Domnului începând cu versetul 22. Unde cuvântul Domnului ne vorbește astfel. Îndată după aceea, Iisus a silit pe ucenicii săi să intre în corabie și să treacă înaintea lui de partea cealaltă până va da drumul noroadelor. După ce a dat drumul noroadelor, s-a suit pe munte să se roage singur la o parte. Se înoptase și el era singur acolo. În timpul acesta, corabia era învăluită de valuri în mijlocul mării, căci vântul era împotrivă. Când se îngâna ziua cu noaptea, Iisus a venit la ei umblând pe mare. Când l-au văzut ucenicii umblând pe mare, s-au înspăimântat și au zis, este o nălucă. Și de frică au țipat. Iisus le-a zis îndată, îndrăsniți, eu sunt, nu vă temeți. Doamne, i-a răspuns Petru, dacă ești tu, poruncește-mi să vin la tine pe ape. Vino, i-a zis Iisus. Petru s-a coborât din corabie și a început să umble pe ape ca să meargă la Iisus. Dar când a văzut că vântul era tare, s-a temut și fiindcă începea să se afunde, a strigat, Doamne, scapă-mă! Îndată Iisus a întins mâna, l-a apucat și i-a zis, puțin credinciosule, pentru ce te-ai îndoit? Și după ce au intrat în corabie, a stat vântul. Cei ce erau în corabie au venit, de s-au închinat înaintea lui Iisus și i-au zis, cu adevărat, Tu ești Fiul lui Dumnezeu. Amin. Acest adevăr, Doamne, în dimineața aceasta, dorim să ne-l faci de cunoscut fiecăruia, încât cu toții să cunoaștem că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și crezând în El să avem viață. Dorim din toată inima, Doamne, ca Duhul Tău cel Sfânt să lași peste poporul Tău, peste cuvântul Tău cerem călăuzirea Duhului Sfânt și vrem să auzim glasul Tău care ne vorbește și astăzi. De aceea, Doamne, stăm smeriți la picioarele Tale și așteptăm să ne vorbești. Și ca robul Tău de odinioară spunem și noi, vorbește, Doamne, că robii Tăi ascultă. Și pentru că știm că îi face mai mult decât am cerut noi, îți mulțumim și te lăudăm, Tată, în numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Mă bucur că în această zi să pot să fiu cu dumneavoastră, sunt pentru prima dată în această biserică, nu ne cunoaștem și poate pe niciunul de aici, nici eu, nici dumneavoastră nu ne cunoaștem. Mi-a dat Domnul Harul ca de ieri după masă să pot să ajung în Saragoza și să pot să particip și aseară la închinarea care a avut loc la Biserica Baptistă și astăzi de asemenea de după masă pentru ordinarea unui frate presbiter acolo. Și iată că în dimineața aceasta, fără să programez lucrul acesta, fără să mă gândesc că voi ajunge să fiu cu dumneavoastră, Domnul așa a coordonat lucrurile și discutând aseară cu pastorul dumneavoastră m-a invitat dacă pot să vin de dimineață și să slujim împreună și a fost o onoare pentru mine și o mare bucurie să-mi cunosc frații mei de aici, așa că am venit cu toată plăcerea și cu toată bucuria să mă închin cu dumneavoastră și să lăudăm pe Domnul împreună. De aceea fiți binecuvântați de Domnul, Cel ce a făcut cerurile și pământul, așa cum ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Astăzi eu sunt aici, în Biserica Domnului pe care o slujesc de 5 ani în Castelion, de dimineață predică pastorul Bisericii Pentecostale din Castelion la noi. Așa că iată o frumusețe, faptul că putem să ajungem în alte biserici, să ne bucurăm împreună, alții să vină la noi și să simțim că suntem frați, copii aceluiași tată și să ne bucurăm împreună. De aceea, pentru cei ce s-au așa seară și ne-am închinat înaintea Domnului, transmit și astăzi salutul pe care Biserica Domnului de unde vin îl are ca și o motivație pentru noi și vă transmit lucrul acesta și dumneavoastră cu aceeași dorință sfântă ca oriunde am fi, indiferent că suntem în Spania, în România sau în altă parte, noi la Castelion am avut o dorință și avem o dorință sfântă și vrem ca într-adevăr să se împlinească lucrul acesta în viața adunării. De aceea ne-am gândit la un verset care să ne motiveze și care să-l ducem an de an cu noi și care să ne dea puterea în mijlocul Spaniei și a popoarelor de aici.
să putem să slujim pe Dumnezeul nostru. De aceea, în Mica, capitolul 4, versetul 5, cuvântul Domnului spune așa: pe când toate popoarele umblă, fiecare umblă în numele Dumnezeului său, noi. Și m-aș bucura să știu că și dumneavoastră aici, noi vom umbla în numele Domnului Dumnezeului nostru, întotdeauna și în veci de veci. Aceasta ne este dorința noastră și în Castelion și cred că și aici, indiferent ce fac spanioli, indiferent ce fac musulmani, indiferent ce fac celelalte nații care sunt în Spania, vrem să umblăm în numele Domnului Dumnezeului nostru și vrem ca toți să știe că suntem poporul Domnului, că îl reprezentăm pe Domnul cu cinste în locul acesta și prin noi și alții să-L cunoască pe Dumnezeu. Credem că lucrul acesta îl putem face prin ajutorul Domnului. Și ne-a bucurat că în anii aceștia și în biserica din Castelion să vedem africani care se întorc la Domnul. Am avut la în ultimii 2 ani, la unul din botezuri, 3 musulmani care s-au întors la Domnul din Africa. Unul dintre ei s-a și căsătorit cu o româncă din biserică și sunt familie în biserică. Oameni care au venit să-L cunoască pe Hristos. Și ne dăjduim ca și pentru alte nații să fim o pildă și un exemplu, încât să putem umbla în numele Domnului Dumnezeului nostru. E frumos să umbli în numele acesta, e frumos să te închini în casa lui Dumnezeu, e frumos să stai în prezența unui astfel de Dumnezeu și să-L binecuvintezi. Și de multe ori am spune, parcă n-am vrea să mai ieșim din locul acesta, pentru că așa cum spune Scriptura, e dulce și plăcut ca frații să locuiască împreună. Și e binecuvântare pentru noi când venim la închinare duminica, când venim în curs săptămânii, să stăm în părtășia Domnului. Și de multe ori n-am vrea să se mai termină bucuriile și harul din casa lui Dumnezeu. Numai că vine lunea dimineața când trebuie să reluăm activitățile, când de multe ori este greu și de multe ori avem problemele noastre, necazurile și frământările noastre și ne întrebăm de multe ori de ce sunt toate acestea. Viața creștină se aseamănă foarte bine cu o călătorie a omului pe pământul acesta, așa cum a fost din textul citit în această dimineață pentru ucenici, o călătorie pe mare, printr-o mare învolburată, cu valuri, cu furtuni. Așa e de multe ori viața noastră. Avem însă momentele noastre de acalmie, de liniște, de pace, când totul merge bine, când n-avem nicio problemă, când simțim că parcă plutim împreună cu Dumnezeu și ne simțim în siguranță și sunt clipele cele mai frumoase, când parcă simți că ești cu Domnul sus pe munte și ai mari bucurii acolo în prezența lui Dumnezeu. Numai că vin și momente mai grele, vin și momente în viața noastră de furtună, de valuri, de încercări, de greutăți, când parcă nu mai știi pe ce drum trebuie să apuci, în care te simți într-adevăr că parcă nu mai ai o direcție în viața aceasta și simți că parcă toate lucrurile în care ți-ai pus nădejdea se risipesc în jurul tău. Sunt și astfel de momente în viața fiecărui creștin. Apar și astfel de momente. Atunci când ne merge bine, atunci când nu avem probleme, atunci când totul este bine în viața noastră, e așa de ușor parcă să cântăm, să vorbim despre Dumnezeu, să predicăm, să mărturisim pe Hristos. Și totul merge așa de frumos și ne place să facem lucrul acesta. Și ne găsim cuvinte frumoase în cântări, în poezii, în mărturii, în predicare, în toate lucrurile acestea. Dar vin momentele acelea grele în viața creștinului, în care parcă și cântarea nu mai este așa cum a fost odată, în care parcă și rugăciunea nu mai are aceeași vervă, nu mai are aceeași pasiune, în care închinarea parcă nu mai este așa de electrizantă și nu ne mai apropie atât de mult de Dumnezeu, în momentele acelea când ni se întunecă totul în fața ochilor, când simțim că toate ușile se închid înaintea noastră, când simțim că problemele de orice fel ar fi ele se abat peste viața noastră, tot ce am știut parcă despre Dumnezeu, în momentele acelea ni se pare că am uitat. Dacă ar fi în momentele acelea să iei o bucată de hârtie și să scrii pe bucata aceea de hârtie tot ce știi despre Dumnezeu în momentele acelea, ai să vezi cât de puține lucruri le poți spune. Ai să recunoști cât de puțin poți să scrii în momentele acelea. Când însă ne merge bine și totul e bine în viața noastră, parcă nu ne ajung cuvintele, nici în cântare, nici în rugăciune, nici în închinare, nici în predicare și parcă am fi gata să spunem tuturor cine e Dumnezeul nostru. Însă în momentele grele prin care trecem,
De multe ori parcă și gura noastră ne este închisă și dacă trec alții prin încercările care trecem noi, n-avem îndrăzneala să-i încurajăm, să-i îmbărbătăm, pentru că ne știm noi cum suntem și de multe ori avem momentele noastre de slăbiciune, de cădere. Și sunt grele astfel de momente. Și nu suntem scutiți de ele niciunul dintre noi. Și trecem pe ei și Dumnezeu îngăduie câteodată să trecem prin valea aceasta a plângerii, prin încercări, prin valuri și prin probleme. Tocmai ca să se arate Dumnezeu cât de mare este El, să înțelegem câteva lucruri care de altfel le știm despre Dumnezeu, numai că în momentele grele, parcă le uităm. În momentele dificile, parcă se risipesc toate lucrurile acelea frumoase care le-am spus despre Dumnezeu odinioară. Parcă nu le mai avem pe buzele noastre, în mintea noastră. Pentru că de multe ori problemele noastre, încercările noastre, diavolul le aduce atât de aproape de ochii noștri, încât în spatele lor să nu-L mai vedem pe Dumnezeu. Și de multe ori Dumnezeu stă de partea noastră și acolo, dar din pricina faptului că ne uităm doar la valuri, doar la încercări, doar la probleme, nu-L mai putem vedea pe Dumnezeu. Și atunci ni se pare că toate lucrurile în jurul nostru se strică și nu mai este nădejde, nu mai este binecuvântare, nu mai este pace în sufletul nostru. Ucenicii, în textul care l-am citit, veneau după un moment glorios din viața lor împreună cu Domnul Iisus Hristos, vine după un moment în care e plăcut să stai lângă Iisus, să-L urmezi pe Iisus, când la cuvântul Lui, din câteva pâini și câțiva pești, El înmulțește și hrănește mii de oameni. E ușor să slujești pe un astfel de Dumnezeu, că atunci când nu ai pâine, că atunci când ai lipsuri materiale și când te rogi și când stai lângă Dumnezeu, să vezi că Dumnezeu îți poartă de grijă și te binecuvintează. E plăcut să stai lângă Dumnezeu în astfel de momente și ucenicii veneau după momentul acesta al înmulțirii pâinilor și ar fi spus, Doamne, noi nu mai vrem să plecăm de lângă Tine, ne place să stăm în prezența Ta, ne place să Te vedem cum înviezi morții, ne place să Te vedem cum vindești bolnavii, ne place să vedem cum ne porți de grijă, e plăcut să stăm lângă Tine, e plăcut să mărturisim că Tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Viu. Numai că Iisus face un lucru ciudat. Textul începe și spune, îndată după aceea, după momentul acela glorios, în care ți se pare că totul e sub picioarele tale, în care ți se pare că cu Dumnezeu muți munții, îndată după aceea Iisus face un lucru. A silit pe ucenicii Săi să intre în corabie și să treacă de partea cealaltă. Nu le-ar fi plăcut ucenicilor lucrul acesta? Hristos spune și textul spune, i-a silit. Cu alte cuvinte, i-a împins de la spate. Nu s-ar fi dus ucenicii, ar fi spus, Doamne, e bine să stăm cu Tine, de ce ne trimiți? Iisus însă îi silește să treacă de partea cealaltă, pentru ca în experiența care urmează să învețe câteva lucruri și să vadă cine-i Dumnezeul lor, nu numai atunci când dă pâine, nu numai atunci când vindecă bolnavii, nu numai atunci când înviază morții, ci și atunci când valurile sunt mari și furtunile se abat peste viața noastră. Pentru că una este să vorbești despre Dumnezeu când familia ți este sănătoasă, când copiii stau în jurul tău, când ai un loc de muncă, când ai sănătate, e frumos să stai lângă Dumnezeu, e frumos să vii la biserică să lauzi pe Domnul. Dar ce faci când nu mai ai locul de muncă? Ce faci când copilul tău se îmbolnăvește? Ce faci când apar problemele în familie? Cum te mai uiți la Dumnezeul tău? Mai poți veni în față cu aceeași voioșie să cânți, să lauzi pe Domnul? Mai poți spune, măreție Domnul, trăiască Domnul? Mai poți în astfel de momente să-L binecuvintezi pe Domnul când toate parcă merg cum nu trebuie în viață? Și de multe ori Dumnezeu ne silește și pe noi să trecem prin astfel de momente și nu-i la voia întâmplării, nici criza economică din Spania, nici pentru noi ca și credincioși. Când am venit în 2008 în Spania ca pastor, mi-au spus toți, ești nebun. Când începe criza, când mulți fug din Spania, se duce în Spania. Și am zis, da, pentru că Dumnezeu are un plan și o lucrare de făcut acolo. Și frații mărturisesc și spun, frate, dacă ai venit în 2005, în 2004 să te păstorești, n-ai fi realizat mare lucru cu noi.
Pentru că aveam fiecare banii noștri, contul nostru plin, lucrurile de muncă bine plătite, în care la urma urmei cine te interesează pe noi, ce ne spune un păstor. Numai că de multe ori Dumnezeu te silește să ajungi în momente grele ca să devii maleabil în mâna lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să te poată prelucra și să-L vezi pe Dumnezeu într-un mod extraordinar cum lucrează în lipsuri, în sărăcie, în suferințe, în necazuri, în probleme și să vezi cum mâna cea bună a Domnului e peste noi și în astfel de momente. Dar pe Dumnezeu îl poți vedea în momentele acelea cele mai grele, când parcă nu mai vezi niciun ajutor din altă parte. Acolo îl pricepe Dumnezeu cel mai bine. Acum 3 ani, după ce ne-am dus în România într-un concediu, am avut un teribil accident de mașină în țară, în care dintr-un concediu de o lună s-a prelungit la aproape 4 luni prin spitale, în care n-am știut dacă băiatul meu cel mic mai trăiește, în care a trebuit să stau cu el la terapie intensivă săptămâni în șir, să fug la celălalt spital pentru soția mea să o văd pe ea cu coaste rupte, cu sternul rupt, cu celălalt băiat cel mare în altă parte și să mă împart la fiecare. În momentele acelea, l-am văzut pe Dumnezeu ca niciodată. L-am simțit pe Dumnezeu mai aproape de mine ca niciodată și a trebuit Dumnezeu să mă treacă pe acolo ca să pot să văd cine e Dumnezeu. Ultima duminică când am plecat în concediu atunci, m-am rugat Domnului în biserică și am spus: Doamne, dacă e să trezești biserica din Castelion, zdrobindu-mă pe mine, fă-o. N-a trecut o săptămână după rugăciunea aceea și a trebuit Dumnezeu să ne zdrobească. Pentru că în săptămâna aceea și săptămâna care urmează, biserica Domnului de acolo, în fiecare zi, să fie ușile deschise la rugăciune. Și ca biserica să se trezească, să înțeleagă că e momentul trezirii. E momentul în care Dumnezeu să dea har și binecuvântare, să ne pocăim în adâncime. Și slăvit să fie Domnul că în acești 5 ani s-au botezat în jur de aproape 60 de persoane care s-au întors la Dumnezeu venind din lume, oameni care au înțeles ce înseamnă să-L cauți pe Dumnezeu. Dar a trebuit Dumnezeu să ne treacă pe unii prin încercări și probleme ca să-și arate Dumnezeu slava și puterea și să înțelegem ce mare e Dumnezeul nostru. Nu știu prin ce treci acum, nu știu care sunt încercările și problemele prin care treci, dar aș vrea un lucru să spun această dimineață, ceea ce Dumnezeu a vrut de altfel să învețe pe ucenici trecându-i prin încercarea aceea pe mare. Pentru că atunci când ne merge bine, spuneam, e ușor să vorbești despre Dumnezeu, îți găsești cuvintele, poți să mărturisești și altora, îi îndemni pe alții, îi încurajezi pe alții, dar ce te faci când tu treci pe acolo? Cât mai știi din cine e Dumnezeul tău? Cât mai poți să-L mărturisești pe Dumnezeu în momentele acelea? Cât de mult îl cunoști pe Dumnezeu în încercările cele mai mari? Și care sunt lucrurile pe care n-aș vrea să le uiți niciodată când treci prin astfel de probleme? De aceea Domnul Iisus Hristos îi silește pe ucenici să treacă de partea cealaltă, pentru că în încercare și în problemă ei să realizeze cine este Dumnezeul lor. De aceea în momentele când treci prin încercări și prin greutăți, aș vrea să nu uiți câteva lucruri în dimineața aceasta. Lucru care aș vrea să le păstrezi în mintea ta, indiferent cât de mari sunt munții de probleme sau valurile în viața ta. Adu-ți aminte de un lucru când treci prin astfel de momente. Faptul că Iisus în astfel de situații se roagă pentru tine. Că Iisus Hristos nu te-a uitat și că Iisus Hristos mijlocește pentru tine înaintea lui Dumnezeu ca să nu se piardă credința ta. După ce Iisus îi silește să treacă de partea cealaltă, știți unde merge Iisus? Pe munte, la rugăciune. De atâtea ori îl găsim pe Iisus Hristos pe munte rugându-se, stând în părtășie cu Tatăl nopți întregi, cerând putere și ajutor de la Dumnezeu pentru lucrarea care este în față. De multe ori e ușor să te rogi, să cânți, să predici, să vorbești despre Dumnezeu când toate merg bine.
De multe ori însă când vin încercări, parcă nici rugăciunea nu mai e aceeași putere în ea. Și parcă de multe ori nici nu-ți vine să te rogi. Și te întrebi, de ce se întâmplă toate lucrurile acestea? De ce dacă îl slujești pe Domnul, treci pe aici? De ce dacă îl iubești pe Domnul, ți se îngăduie să treci prin încercările acestea? Și de multe ori, în astfel de momente, simți că parcă Iisus nu mai este lângă tine. Ucenicii erau singuri pe mare în mijlocul valurilor și furtunilor și credeau că sunt doar ei de capul lor. Au uitat însă un lucru pe care Hristos a vrut să-i învețe. Chiar dacă El nu este fizic cu ei acolo, Iisus Hristos era undeva pe munte, știind tot ce se întâmplă, pentru că era la porunca Lui, la voia Lui, toate lucrurile care se întâmplau în viața ucenicilor, dar El era pe munte rugându-se. Era pe munte cerând biruință și putere. Lucrarea Lui de mare preot și astăzi, de mijlocitor între om și Dumnezeu, El și-o face cu prisosință în fața Tatălui. Când tu și noi toți trecem prin încercări, nu uita un lucru, nu e singur. Hristos nu te-a părăsit. El nu doarme, nici nu dormitează Dumnezeul nostru. E Dumnezeul care se roagă și mijlocește pentru noi. E Cel ce veghează la umbretele noastre. E Cel ce e prezent tot timpul și nu ne lasă cu niciun chip. Și chiar dacă trecem prin încercări, prin probleme, prin îngrijorările vieții, nu uita, Iisus e acolo, lângă tine, să se roage. Când ispitele celui rău îți dau târcoale, nu uita ce i-a spus Iisus lui Petru: Petre, Satana v-a cerut să vă cearnă ca greul, dar eu m-am rugat pentru credința ta să nu se piardă. Când vrei să vii la Dumnezeu și nu știi cum să o faci și nu știi dacă te primește sau nu, uită-te la Iisus Hristos, la Cel care se roagă cu suspine negrăite pentru tine și te vrea lângă Dumnezeu. Atunci când te simți păcătos, atunci când ai păcate în viața ta și simți că te apasă povara păcatelor, adu-ți aminte că există cineva care mijlocește pentru tine. E Fiul lui Dumnezeu. Și Ioan spune, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte, să ne curățească de orice înlegiuire, căci este un singur mijlocitor între om și Dumnezeu, omul Iisus Hristos. Când treci prin încercări și prin probleme, nu deznădăjdui. Adu-ți aminte că Iisus a rugat atunci. S-a rugat pentru ucenici, se roagă pentru tine, dar te invită și pe tine să stai în rugăciune în momentele acelea. Să nu-ți pierzi nădejdea, pentru că mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Și atunci când strigi către Domnul în nenorocirea ta, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. De aceea când treci prin încercări și nu-l simți pe Hristos aproape și nu-ți răspunde poate la problema ta, nu uita, nu înseamnă că El te-a abandonat. El știe de ce te trece pe aici. Dar e acolo la dreapta Tatălui să spună: Tată, dă-i biruință. Ajută-L în încercare. Proslăvește-ți numele prin El. Sprijinește-L în momentele grele. Nu uita, când treci prin încercări, adu-ți aminte că Iisus mijlocește pentru tine. Apoi, când treci prin încercări, prin greutăți, adu-ți aminte că Iisus este puternic. Că El nu-i slab, nu-i neputincios. Că Cel în care tu ți-ai pus nădejdea și despre care cânți când îți merge bine și care te rogi cu atâta pasiune când toate lucrurile sunt bune în viață, e același Dumnezeu și atunci când ți se îmbolnăvește copilul, și atunci când îți pierzi locul de muncă, și atunci când ispitele îți dau târcoale, e același Dumnezeu plin de putere. Iisus Hristos n-a venit la ucenici, e interesant, când începuse furtuna. De multe ori am așteptat când vin problemele în viața noastră, cum am strigat către Domnul să și intervină. Și la secunda următoare El să dea răspuns. Și de multe ori nu se întâmplă lucrul acesta. Și te întrebi, unde-i Dumnezeu atunci? Dacă mai are putere în viața ta, dacă mai poate rezolva problemele tale. Cuvântul Domnului ne spune că n-a venit în momentul în care au început primele valuri, în care au început primele valuri să vină pe mare, primul vânt care s-a abătut peste corabia lor. N-a venit atunci. A venit în momentul cel mai critic, când se îngâna ziua cu noaptea, când valurile erau năprasnice, când furtuna era puternică, când nu mai știau ce trebuie să facă. A venit Iisus. Știți cum a venit? Umblând pe valuri.
Dacă Iisus Hristos ar fi venit la ei în prima fază a problemei lor și a greutăților, ar fi rămas cu o imagine frumoasă despre Dumnezeu lor, despre Iisus Hristos, dar nu ceea ce Hristos a vrut să le arate mai târziu, și anume faptul că și atunci când valurile sunt la culme, și atunci când nu mai este nicio speranță și ți se pare că totul se năruie, Iisus umblă pe valuri. Iisus nu în valuri, Iisus umblă pe valuri. Și Iisus Hristos e același care te invită și pe tine să umbli pe valuri împreună cu El. Nu uita un lucru, Dumnezeul nostru în care am pus nădejdea e Dumnezeul care are în stăpânire toate lucrurile. Orice problemă din lumea aceasta, El o are în controlul Lui, le cunoaște pe toate, le știe pe toate, nimic nu-L ia prin surprindere, nimic nu poate să-L depășească pe Dumnezeul nostru. El este puternic în veci de veci. De aceea, aș vrea când treci prin încercări, să-L vezi pe Dumnezeu la fel cum îl vezi atunci când este soare, când este bucurie în viața ta, când toate lucrurile îți merg bine. Aș vrea să-L vezi pe Dumnezeul tău ca un Dumnezeu puternic. Când treci prin încercări, aș vrea să-L vezi plin de putere deasupra oricărei încercări în viața ta, pentru că El a spus, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Ucenicii erau la un moment dat la pescuire și n-au prins nimic o noapte întreagă. Și a venit Hristos și le-a spus, aruncați mreaja în partea dreaptă și veți prinde. Când problemele și dezamăgirile sunt mari, când lipsurile se accentuează în viață, nu uita, este unul care la cuvântul Lui aduce belșug de binecuvântare. Nu uita că atunci când sunt probleme mari pe care nimeni nu le mai poate rezolva, până și Marta spune, Doamne, miroase greu, când vorbește despre fratele ei Lazar, e de 4 zile mort. Hristos îi spune, Marta, Marie, crede numai și vedea minunile Domnului. Atunci când Pavel are necazuri, până acolo încât spune, îmi venea gândul că voi muri, că nu mai este nicio speranță, Dumnezeu, spune El în Corinteni, m-a izbăvit, a stat de partea mea. Puterea Domnului e mare și El vrea să-și o facă desăvârșită în cele mai grele încercări din viața noastră. De aceea, dacă El îngăduie să trecem pe aici, El îngăduie cu scopul să vedem cât de mare e Dumnezeul nostru. Să ne lăudăm cu un Dumnezeu care poate să învieze morții, să vindece cancerul, să poarte de grijă fiecăruia. E Dumnezeul care avem experiențe cu El fiecare. Aș vrea să nu-ți pierzi nădejdea într-un astfel de Dumnezeu și să înțelegi că Dumnezeul tău e Dumnezeul care poate umbla pe valuri și că toate sunt supuse și că nu există nimic care să-L ia prin surprindere niciodată. Nu știu prin ce treci acum. Nu știu cât vezi din Dumnezeul tău acum. Nu știu cât de puternic îl vezi pe Dumnezeu în viața ta. Dar dacă Dumnezeu a îngăduit să treci pe aici, ar vrea să-ți deschidă Domnul ochii să-L vezi cum umblă pe valurile vieții tale. Ar vrea să-L vezi că e în controlul tuturor lucrurilor și că El nu te va lăsa cu niciun chip și că va fi de partea ta. Dar în momentele acelea când treci prin încercări, adu-ți aminte încă de un lucru, că Iisus te cheamă și pe tine să umbli pe valuri. Iisus Hristos, în momentele acelea de încercări ale ucenicilor, a dorit ca ucenicii să cunoască, să știe că Iisus e acolo să se roage pentru ei. Că Iisus e puternic și El este Cel ce umblă pe valuri, dar Iisus e Cel ce în furtunile vieții te invită și pe tine și pe mine să calci pe valuri împreună cu El. Când valurile erau mari, când furtuna era puternică, când Petru aude că este Domnul, știi ce face Petru? Spune, Doamne, dacă ești Tu, poruncești să vin la Tine pe ape. Și noi am zice, Doamne, dar prima dată liniștești un pic valurile, că sunt prea mari. Nu s-au liniștit valurile când Petru a început să umble pe valuri. Petru a umblat pe valuri când furtuna încă era. Furtuna s-a liniștit doar după aceea. Ne-ar place să umblăm cu Domnul când valurile sunt liniștite. Ne-ar place să umblăm cu Domnul când totul merge bine.
Însă Iisus Hristos îl invită pe Petru să umble pe valuri când încă vânturile băteau tare, când încă valurile erau năprasnice și puternice. Iisus îi spune, vino Petre! Și Petru n-a zis, Doamne, liniștește valurile ca să pot să vin. Și Petru a coborât din corabie și a început să umble pe valuri. Da, el s-a îndoit. Dar Hristos îi spune, de ce te-ai îndoit? Nu de ce ai avut tupeu. Nu de ce ai avut îndrăsneală. De ce te-ai îndoit? Puteai să umbli pe valuri. Pentru că asta e invitația pe care Hristos ți-o face în momentele acelea. Ai așteptat de multe ori să intervină Dumnezeu, să liniștească lucrurile, ca mai apoi să vii să lauzi pe Domnul. Și am întâlnit atâția oameni care au spus, frate, nu pot să cânt, nu pot să mă rog, nu pot să slujesc, că am probleme. O, e ușor să cânți când ai probleme. E ușor să slujești pe Domnul când totul merge bine. Dar poți să ieși în față, să-L mărturisești, să-L lauzi pe Domnul când ai probleme? Iisus te invită să umbli pe valuri împreună cu El. Iisus te invită să-L mărturisești cât de mare e Dumnezeul tău, să poți să spui, Doamne, ești măreț și în furtună. Și știu că Tu ai puterea să mă ajut și pe mine să umblu împreună cu Tine prin încercările acestea vieții. El te cheamă și te invită să umbli pe valuri. N-aștepta până să liniștești furtunile. N-aștepta până când vei zice tu, voi fi mai bun. Și atunci mă voi implica, atunci voi sluji, atunci voi face și eu câte ceva. Slujește-L pe Domnul și în mijlocul încercărilor. Ține-te de Domnul aproape și vei putea umbla cu El pe valuri. El n-a promis până un poi de cântare doar cerul senin, nici flori pe cale, fără pelin. Dar ne-a promis din puterea Sa, pe drum lumină că ne va da. Când treci prin încercări, El te lasă să treci pe acolo, pentru că dorința Lui este să-ți arate că poți umbla pe valuri și că poți să slujești pe Domnul și în încercări și în greutăți. Că viața noastră cu Domnul nu e o viață doar de zile bune, de zile senine. Că slujirea față de Domnul, că urmarea Domnului nostru se face și în momentele grele. Și atunci când lipsurile sunt mari, și atunci când îți pierzi locul de muncă, și atunci când ți-ai pierdut locuința, și atunci când poate problemele se accentuează în viața ta, slujește-L pe Domnul, nu sta deoparte, implică-te, slujește-L pe Domnul și vei fi acela care vei putea să răzbați prin lumea aceasta împreună cu Domnul. Cât timp te uiți la Domnul, Domnul îți va da putere să calci pe valuri, să umbli cu Domnul împreună prin furtună. Nu uita, dacă îngăduie să treci prin încercări, le îngăduie cu scopul să-ți dovedească, să-ți arate că poți umbla pe valuri cu El. Că nu e o scuză, am probleme, am încercări, am greutăți, frate, nu mă simt în stare. Cu Domnul noi suntem mai mult decât biruitori. Și cred că adevăratul slujitor se dovedește în momentele grele, când e acolo pe baricade, când e acolo să stea lângă Domnul, să spună și momentele grele, mare-i Dumnezeul meu, să poată să cânte în orice încercare și să slăvească pe Domnul. Iisus te lasă să treci pe aici, pentru că vrea să-ți spună, vino, vino să umbli cu mine pe valuri. Și Petru a avut harul acesta să umble pe valuri. Însă când treci prin încercări, nu uita un singur lucru, că doar Iisus te poate salva atunci când ți se pare că te afunzi. Când Petru se uită la valuri și începe să se cufunde, el strigă, Doamne, scapă-mă! Și Hristos l-a scăpat. Când treci prin încercări și te afunzi, când ți se pare că nu mai ai nicio nădejde, Psalmistul spune, când strigă un nenorocit, Domnul aude și scapă din toate necazurile lui. De aceea nu uita că El este acolo să te izbăvească. Pavel la un moment dat spune lui Timotei, la întâiul meu răspuns de apărare n-a fost nimeni lângă mine. Dar el îl recunoaște și spune mai departe, însă Domnul a stat lângă mine. Când simți că valurile sunt mari, când nu mai ai nicio nădejde la cei din lume, când nimeni nu te mai poate sprijini, strigă către Domnul și El te poate izbăvi. Nu uita, e singurul tău salvator, e singurul care te poate izbăvi, e singurul care e acolo îndată lângă tine.
Spune cuvântul Domnului că îndată Iisus a întins mâna, l-a apucat și a zis: puțin credinciosule, pentru ce te-ai îndoit? Și după ce a intrat în corabie, a stat vântul. N-a stat vântul înainte. După ce a intrat în corabie, a stat vântul. Îngăduie Hristos să treci pe aici, prin încercări și probleme, ca să nu uiți faptul că El mijlocește pentru tine. Să nu uiți faptul că El este puternic, că El este stăpân peste valuri și probleme. Aș vrea să nu uiți faptul că în mijlocul încercărilor El te îngăduie să le treci ca să te cheme la experiențe noi cu Domnul, să te învețe că poți trăi prin credință. Și dacă se întâmplă cumva să cazi, El e singurul care te poate salva. Dar mai vrea un lucru. Și îngăduie de multe ori să trecem pe aici, ca să recunoaștem ce au recunoscut ucenicii. Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. De îngăduie Dumnezeu să trecem prin încercări, ca să vedem în cine ne-am pus noi nădejdea. Să arătăm cât de mare e Dumnezeul nostru în viața noastră, pentru cei din jurul nostru. Când au stat vânturile și valurile, toți au recunoscut și au zis: cu adevărat, Tu ești Fiul lui Dumnezeu. Acolo în încercări îl vezi cel mai bine pe Dumnezeu, cât de mare e. Acolo când nu mai ai nicio speranță, când medicii spun: nu știu ce se mai poate face. Când medicii ne-au spus cu privire la copilul nostru că nu știu dacă mai pot să reabiliteze. După 3 anestezii totale într-o singură lună, 3 operații la cap, în care toată fața a fost tumefiată, ruptă, în care mâna ruptă și tot ce din el zdrobit. Dacă l-ați vedea astăzi, ai spune: Doamne, nu se poate. Dacă le vedea astăzi cu o mână cu tijă, aproape pe toată mâna, cum cântă la chitară, ai zice: Doamne, nu e adevărat. Dar am avut credința că Dumnezeu ne-l dă înapoi. După acele 4 luni de suferință în țară, ne-am întors înapoi în Spania. Și zborul nostru pe avion, înainte de a ateriza în Valencia, a fost cel mai greu posibil. Jos era o furtună destul de mare pe Valencia și după ce ne-a anunțat că vom ateriza, să ne pregătim pentru aterizare, turbulențele au fost așa de mari încât 1000 de metri a venit avionul fără motoare în jos. S-a stins totul în avion, stewardezele erau pe burtă în mijlocul avionului. În momentele acelea, când toată lumea urla în avion, am avut curajul să strig în întunericul acela: nimeni nu moare în avionul acesta. Când s-au aprins luminile după bubuitura, când s-a pornit motoarele, s-au uitat oamenii la mine și au spus: Domnule, spune-mi cine ești. Ne-am crezut cu toții că vom muri aici. Cine ești? Și atunci le-am spus: acum 4 luni am avut un accident de mașină. Dacă Dumnezeu ar fi vrut să ne ia viața în accident, ne-ar fi luat-o. Nu cred că după 4 luni de zile Dumnezeu îngăduie să murim toți 4 în avion. Ăsta sunt. Și oamenii mi-au spus: Domnule, dacă ai predica Evanghelia acum, jumătate în avion o să s-ar pocăi. Nu știm de ce Dumnezeu ne trece pe aici prin încercările acestea, dar în momentele acelea mi-a dat Dumnezeu harul să le vorbesc despre Hristos și să văd oameni care și-au plecat capul în aeroport și au zis: Doamne, Te slujesc pe Tine de astăzi. Ne trece Dumnezeu pe aici prin încercări și prin furtuni ca să-și arate El slava și puterea și să poți să-L faci de cunoscut pe Dumnezeu, să spui: ăsta e Dumnezeul meu. Un Dumnezeu care îngăduie în încercări să trecem, dar tot El ne ridică și ne dă izbăvire. Și să poți să mărturisești din toată inima că Iisus, acela pe care îl iubești, e Fiul lui Dumnezeu în care te-ai încrezut și El nu te lasă de rușine niciodată. Nu știu prin ce treci, dar nădăjduiesc că în mijlocul încercărilor prin care treci, să vezi ce mare e Dumnezeul tău. Să te ancorezi în Dumnezeul acesta tot mai mult, să-L iubești și atunci când treci prin probleme, să stai alipit de Domnul și Dumnezeu să te ajute să-L iubești în orice încercare și să poți mărturisi și altora că Iisus al tău e Fiul lui Dumnezeu
E cel ce te poate izbăvi, dar te poate mântui. E cel ce poate să-ți dea viață veșnică. De aceea iubește-L și slujește-L pe Domnul. Chiar dacă Domnul îngăde să treci pe aici, fii tare cu Domnul. Vă încurajez să rămâneți lângă Domnul. Nu știu când ne vom întâlni din nou. Nu știu când Domnul ne va da harul să ne revedem. Dar vreau să aud despre dumneavoastră că rămâneți tare în nădejde. Și știu că și aici sunt probleme ca în oricare altă parte a Spaniei și știu că nu suntem scutiți de încercări. Dar vreau să știu că dumneavoastră creșteți în harul și în cunoștința Domnului și că îl iubiți pe Domnul nu numai în vremuri bune, ci și în probleme și în încercări. Și aici Domnul își va arăta totdeauna prezența și puterea și îl veți face de cunoscut pe Hristos prin viața dumneavoastră, prin momentele cele mai grele. Veți arăta ce mare e Dumnezeul dumneavoastră. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și mă bucur că mi-ați dat harul să pot să vă slujesc, să pot să vă cunosc, să vă văd fețele și nădăjduim să ne putem întâlni și cu alte ocazii. Și mai mult să ne vedem în cer, slujindu-L pe Domnul pentru totdeauna. Amin.